pomeole de-a dreapta, iar caprele de-a stânga. Și atunci împăratul va zice celor de-a dreapta, veniți binecuvântații Părintelui meu, moșteniți împărăția cea pregătită vouă de la întemeierea lumii. Iar celor de-a stânga le va zice, plecați de la mine blestemaților în focul cel veșnic. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, din Evanghelia de la Matei, capitolul 25, versetele 31 până la 42. Recucențe Părinte Paroh, stimate domnule primar, iubiți credincioși și credincioase, încă înainte de a începe cuvântul, aș vrea să felicităm pe copilașii aceștia pentru frumoasele poezii și pentru cântările pe care le-am adresat cu toții și mai ales dumneavoastră, nu doar unii altora, ci mai ales am cântat lui Dumnezeu. Pentru că așa cum ne spune și Sfânta Scriptură, că cel care cântă se roagă de 2 ori înaintea lui Dumnezeu. De aceea este foarte important ca fiecare dintre noi, atunci când participăm la o slujbă și mai ales la Sfânta și Dumnezeiasca liturghie, este important ca să fim acolo nu ca niște simpli spectatori, adică să stăm în scaunul nostru, să ascultăm și gândurile noastre să fie în altă parte. Este foarte important ca nu numai trupul nostru să fie prezent în Sfânta Biserică și la Sfânta și Dumnezeiasca liturghie, ci și mintea și inima. Pentru că citeam la o Sfânt Părinte, degeaba încercăm doar noi rațional să-L înțelegem, să simțim pe Dumnezeu. Dacă nu punem și inima noastră ca să simtă acel dor și acel har al lui Dumnezeu care se pogoară asupra noastră, atunci devenim doar niște oameni care vorbim despre Dumnezeu. Care spunem noi că credem, dar numai rațional, nu și duhovnicește sau spiritual. De aceea, aș vrea să vă vorbesc în câteva cuvinte despre judecată. În primul rând, Evanghelia care s-a citit duminică la Sfânta Liturghie ne vorbește despre înfricoșătoarea judecată, o mai numim noi a doua venire sau paluzia Domnului. Dar înainte de a vorbi despre a doua venire, despre înfricoșătoarea judecată, dragii mei, un lucru foarte important pe care trebuie să-l avem în vedere că, întâi de toate, avem fiecare dintre noi o judecată particulară. Că nu putem sta fiecare nevăzători că va veni a doua venire a Domnului și atunci voi fi judecat și voi avea timp să mă pregătesc sau să-mi pregătesc sufletul pentru a doua venire. Despre a doua venire, despre înfricoșătoarea judecată spune foarte clar și cartea Apocalipsei că despre ceasul acela, clipa aceea, nici îngerii din cerul nu știu, nici chiar Fiul, ci numai Dumnezeu Tatăl în pronia sa dumnezească știe când va fi cu adevărat a doua venire sau înfricoșătoare judecată a Domnului. Cert este că Sfânta Scriptură, dragii mei, care nu este altceva decât Cuvântul lui Dumnezeu, o parte din cuvintele pe care le-a rostit Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Pentru că spune Sfânta Scriptură, dacă s-ar fi scris toate cu deamănunte pe care le-a rostit și le-a spus Mântuitorul, nici în lumea aceasta întreagă n-ar fi putut să încapă cuvintele, sfaturile, pildele pe care le-a răsut Domnul nostru Iisus Hristos. Aici, dragii mei, în Sfânta Scriptură, avem doar o parte din toate cele pe care le-a rostit și ne-a învățat Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Și încă înainte de a începe puțin să aprofundăm cuvântul meu de astăzi, aș vrea să vă întreb. Este un simplu sfat. Că acum când va începe perioada postului, pentru că mai sunt doar câteva zile, de duminică noaptea, hai să spunem de luni, începe Sfântul și Marele Post. Vă propun, între ghilimele, o provocare. În loc să mai stăm pe telefon, pe televizor sau pe calculator, haideți să luăm și să citim Sfânta Scriptură. Veți vedea, în primul rând, că ochii noștri nu mai sunt obosiți. Veți vedea că atunci când vă așezați să vă odihniți seara, veți avea o altă stare. Veți avea atunci când o să începe ziua, dragii mei, altfel o să-i priviți pe semenii
citim Sfânta Scriptură, zilnic. Credeți că n-am avea timp noi zilnic să citim 2-3 versete din Sfânta Scriptură? Întrebam pe cineva în parochie, o doamnă așa la 50 și ceva de ani, aveți timp să citiți Sfânta? Părinte, sunt foarte ocupat. Cu ce? Păi fac treabă, fac. Zic, stați pe telefon, mai stau pe Facebook. Și atunci, nu-i păcat că acest timp pe care ni l-a dat nouă Dumnezeu, că această viață, aceste simțuri, să nu le punem noi în slujba lui Dumnezeu. Dar plecate vom fi întrebați, pentru că despre asta vorbim, cum ne-am folosit noi timp și cum l-am petrecut acest timp. Și vă spuneam că Sfânta Scriptură, dragii mei, și vă adresez provocare, găsiți în capitolul 24 de la Matei, care este premergător capitolului 25, care ne vorbește despre înfricoșarea judecată, despre niște semne care ne vor pregăti și care sunt semne premergătoare venirii Domnului sau a doua venire. Iată ce ne spune. Veți auzi atunci de războaie între neamuri. Se va ridica neam peste neam, împărăție peste împărăție. Va fi foame, va fi ciumă și vor fi cu tremure pe alocuri. Vor apărea mulți profeți mincinoși. Din pricina înmulțirii fără de legilor, iubirea multora se va răci. Dar cel care va răda până la capăt, acela se va mântui. Rugați-vă ca fuga voastră să nu fie ea. Că mare necaz va fi atunci pentru femeia care urmează să nască sau pentru bătrân. Războaie le avem. Zice așa, se va ridica neam peste neam. Pe frații noștri ortodoxi împotriva ortodoxi. Semne de cutremure avem. Ura s-a înmulțit între noi. Iubirea s-a răcit. Mai spune ceva aici. Să vă rugați să nu vină iarnă sfârșitul, că atunci greu va fi pentru bătrâni, pentru femeile săcinașe, pentru femeile care alătează. De ce? Spune că dacă ne va găsi la țară în sfârșitul, să nu ne mai întoarcem. Deci, iată, dragii mei, aș vrea câteva cuvinte așa să conștientizăm, nici de cum nu vreau să vă sper sau să vă fricoșez. Adică atunci când vă veți întoarce la casă, dumneavoastră spuneți, am avut părintele o predică care m-a demoralizat. Nu acesta este gândul. Gândul meu este acela, în primul rând, de a vă conștientiza pe fiecare din dumneavoastră că atât de judecata particulară, cât și de judecata universală la a doua venire